Cătălina, salut! Bună, Ghenadie! Și salutăm pe toți cei care ne urmăresc. Suntem bucuroși să vă spunem că avem astăzi o sesiune de investigație de a o petrece. Ca totdeauna, tema nu este cunoscută pentru Cătălina, dar asta nu e o problemă, asta e, din contră, e o condiție mai favorabilă, fiindcă nu are acces la ale ei date care le-a cules din cărți, site-uri, istorie. Așa. Cătălina, ești pregătită? Ia poziția cea mai prielnică pentru tine. Și relaxează-te. Acum, Cătălina, la 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Scanezi spațiu. Cum îl găsești? Le găsesc curate, liniștit. Minunat. Acum voi număra de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu informația legată de meduza gorgonă. 1, 2, 3. Simt foarte multă durere. O entitate cu o conștiință foarte puternică, dar în același timp simt un cumul de trăiri și de emoții și de sentimente ca într-un malaxor. Deci sunt foarte multe trăiri amestecate și programe și convingeri. Și e foarte multă confuzie și foarte multă durere simt. Le simți legate de această entitate? Da. Aceste emoții, aceste programe vin de la ea sau sunt legate de acest nume? Adică sunt urmările. Da, este ca o proiecție a conștiinței celor din exterior care o proiectează pe acel nume. Mai mult este proiecția asta de programe și de atribute decât ceea ce este ea sau a fost ea la origini. Bine, Cătălina, la 3 blocăm toate această informație care vin de la cei care au fost în contact cu această entitate. 1, 2, 3 și scanez doar această entitate. Ce reprezintă? Cine este ea?
Informația care îmi vine este că la origine a fost o entitate, am numit-o noi benefică, adică nu avea în mare parte ea era benefică, dar printr-o conjunctură a fost supusă unor tratamente, îmi vine să zic, unor întâmplări, de fapt, da. Și aceste întâmplări au prins-o cumva la mijloc între ceea ce era ea de fapt pe o structură în principal benefică, pozitivă, și niște situații care au făcut-o să îi se acceseze o mulțime de trăiri care au dus-o în a fi confuză în ceea ce este ea și ceea ce i s-a întâmplat. Văd foarte multă durere, neacceptare, suferință, dorință de răzbunare, dar văd această disociere cumva între ceea ce a fost și ceea ce a fost forțată să devină într-un fel. Meduza Gorgona vine la noi din mitul Greciei antici sau? Îmi vine să-ți spun că Mitul a fost adusă în conștiința umană prin acest mit, dar este o reproducere de la alt nivel. Nu este prima dată când se întâmplă acest lucru. Cine face ca această informație careva din această informație să ajungă prin mit către noi? Mai repetă, te rog, întrebarea, că nu... Cine Cine? răspândește informația prin intermediul unui mit către noi? Deci sunt cei care au ajuns pe acest pământ, deci îmi vine Anunnaki. Iar faptul că se transmite informația prin mitul acesta și prin alte mituri, deci îmi vine acum cutia Pandorei, știi, mi-apare, este mult mai ușor pentru a influența gândirea oamenilor. Adică mitul este ceva care, într-un fel, are o parte de adevăr și o parte de supranatural. Iar oamenii, majoritatea lor, sunt conectați mult mai ușor la partea asta de supranatural, ce este în exteriorul lor, nu în realitatea lor. Putem spune că prin această modalitate de transmite prin mit, oamenii acceptă mai ușor careva informație fără a o analiza? Da, pentru că pe de o parte o consideră că este ceva ce nu s-ar întâmpla, cel puțin în timpul prezent,
Mhm. Nu s-ar putea întâmpla în realitatea fizică. Și, într-un fel, consideră că nu ar avea efect asupra lor, adică n-ar putea exista în realitatea lor fizică. Dar scopul este de a exercita un impact asupra fiecărui din noi prin ascultarea acestui mit sau altor mite. Deci fiecare mită în parte activează în fiecare uman o parte din subconștient, îmi vine să-ți spun. Este ca și cum subconștientul nostru ar avea deja instalate toate aceste butoane care sunt activate prin mituri. Putem spune că sunt niște elemente de careva puzzle pe care treptat prin existența prin încarnările noastre le-am strâns și ascultându-le formăm o imagine mai vastă, mai precisă. Adică primim o programare mai... Da, este o preprogramare și apoi o activare a acestei preprogramări. Cum are loc activarea? Exact așa, prin a asculta, prin a citi, a intra într-o lume care ni se pare fantastică, adică nereală, și care are impact, văd că în general la copii, pentru că toate miturile astea, deci mă duce la o imagine în care părintele citește unui copil foarte, foarte mic povești inofensive, mă rog, care credem noi că sunt inofensive, dar care pentru un copil care nu înțelege diferența dintre realitate și fantastic, are un impact foarte mare, pentru că văd, cel puțin m-am conectat acum la un copil, căruia îi se citește o poveste despre zmei, despre dragoni și simt înfricoșarea lui la nivel interior, deși povestea are cumva o istorie că binele învinge răul, știi? Asta este concluzia, dar el nu rămâne neapărat cu ideea asta predominantă, ci că există ceva, un rău, care este înfricoșător și de care îi este frică, iar pentru a îi fi lui bine, el trebuie să se lupte cu răul acela, cu toate fricile care îi sunt inspirate de zmeul ăla, care îl văd eu, un fel de zmeu cu, nu știu, are 15 capete, știi? Unde mai punem că un copil are o imaginație mult mai pentru că eu dezvoltată. Exact, eu văd, el efectiv cum vede toată, își imaginează exact cum arată și cum se întâmplă. Plus nu are o analiză dezvoltată, fiindcă creierul este încă jucăuș, nu? Da, asta el ce vede, adică ce își imaginează când îi se povestește, pentru el este realitate. Sunt primele programe care le primește un copil de la părinții lor, da? Da, și e
se pare că noi ca părinți, adică fiecare a citit povești la un moment dat copilor lor, fără să ne dăm seama de ce programări sunt în De spate. impactul care are loc. Da. Da. Bine, Cătălina. Să revenim la Meduza Gorgona, care este un personaj din mitologia greacă, foarte bine știut. Cum arată? Cum arată Meduza Gorgona? Care se spune că era o fată frumoasă, o fiică frumoasă. Dar povestește despre aspectul ei și nu în ultimul rând despre ADN-ul pe care îl deține ea. La 3. 1, 2, 3. Imaginea care mi-a venit în prima fază este cea clasică pe care o știm cu toții. O față înspăimântată, cu gura larg deschisă, dar în spatele acestei imagini simt o altfel de energie. O energie care este mult mai blândă, mult mai caldă. Scanează ea ADN-ul. Ceea ce văd este o combinație de ADN-uri. În prima fază mi-a venit imaginea unui șarpe înaripat. E o combinație de ADN-uri pentru că pe lângă acest ADN de șarpe înaripat văd o parte de ADN extraterestru, dar e un fel de umanoid, îmi vine să-ți spun. Mai este ceva? Nu mai vine altă informație. Cătălina, examinează pe Meduza în prima fază, până a se declanșa careva evenimente care îi aduce un impact sau altul și în a doua fază, după ce s-a petrecut acest impact. În prima fază este umanoid. Deci văd ca și cum ar fi un umanoid cu o înfățișare umană, să zicem. Cu caracteristici pozitive, care este ca un fel de
de personaj care ajută la a face ceea ce se întâmplă în mediul în care era și se considera că este negativ, are capacitatea asta de a aplana într-un fel conflictele și ca un fel de mediator, îmi vine să zic. Deci ceea ce simt este că avea o structură de ca un fel de diplomat. Ăsta este cuvântul, ca un diplomat. Este un mediator între conflictele cui? Între conflictele care există, adică energia conflictului care ar exista în mediu și restul mediului, ca și cum ar fi un este greu să spun în cuvinte ceea ce văd. Știi, ca și cum ar face, ar transforma, ar anihila parte din ceea ce se întâmplă în ca și energie și este negativă, cumva o anihilează, o transformă și o anihilează. Apropie părțile care sunt într-un conflict, da? Le Da, apropie pozițiile pentru a le anihila. da, da. Putem spune că este cel care ajută în rezolvarea unor conflicte la nivel al zeilor. Da, da, îl văd ca pe un diplomat, ca pe un mediator. Asta în prima fază. Faza a În doua, prima fază, da. În faza a doua văd ca și cum ar dispare toată această energie. Este la un nivel foarte, foarte redus și exacerbează toate energiile și sentimentele care sunt plină de durere, de ură, de neputință. E că este ca și cum partea aceasta, să o numim pozitivă, este rămasă la un nivel foarte, foarte mic și tot ceea ce exprimă acum este durerea și este ca și cum și-ar exprima partea ei de umbră, cum spunem noi, toată partea negativă. Deci, până în momentul evenimentului, ea era ca și cum am fi văzut partea de pozitivă, de lumină, iar acum se iese la iveală și se exprimă toată partea ei de negativitate, de umbră, de traume, de tot ceea ce are mai puțin pozitiv, mai puțin de acceptat, pentru că este
Este un conflict pe care îl simt între ceea ce a fost și ceea ce este acum și într-o neacceptare foarte puternică a ceea ce manifestă după eveniment. Această negativitate este o experiență din urma retrăirilor dualității sau este ceva care a suferit, s-a declanșat aceste suferințe în mod rapid, cu o intensitate foarte mare la ea. Este și una și alta. Mhm. Este și una și alta pentru că tot ceea ce s-a întâmplat a declanșat partea de... A activat, da? A S-a le-a catalizat. activat. Da, exact. Conform mitului, Meduza a fost una din cele 3 surori Gorgon. Și se spune că, spre deosebire de Steno și Eureale, ea era singura muritoare din familie. Cum găsește aceste caracteristici ale surorilor ei și ale ei? Ce exprimă mitul și ce a fost într-adevăr adevărat în aceste cuvinte? Muritoare, eu nu o văd cum o înțelegem noi ca muritor pe pământ. Mhm, Adică ca și un muritor care își pierde la un moment dat corpul fizic. Deci, muritorul, eu o simt ca și cum ea ar fi purtat, anticipat cumva ceea ce îi se va întâmpla. Adică muritor, mie informația care îmi vine este că ea nu a mai fost la nivelul inițial, deci a murit din planul acela în care era și a decăzut, dacă putem spune mhm, așa, la nivelul de meduză. mhm. Se mai spune că Meduza, fiind o femeie frumoasă, o tânără frumoasă, a fost violată și atacată în interiorul unui templu dedicat Atenei de către Poseidon. Ce poți relata vis-a-vis de aceste spuse în mitul care în mitologia greacă este prezent? Ceea ce simt eu este parțial adevăr. În sensul că nu văd o agresiune totală, adică pe undeva a fost și o acceptare din partea ei, un fel de, îmi vine să zic că s-a jucat cu, cu Poseidon, adică l-a atras cumva, dar
pentru că nu era ceva ce ar fi putut face ea conform regulilor care erau la momentul respectiv, l-a atras cumva și manipulat spre ea. Deci interacțiunea asta nu văd ca și o agresiune 100%. A fost cumva o manipulare din partea ei pentru a obține acest act care îi era interzis. Care a fost scopul? Putere îmi vine să-ți spun. Că a obținut putere din ceea ce i s-a întâmplat. Și dacă ne uităm la personajul Poseidon, ce reprezintă el? Ce entitate este? Ce ADN posedă? Deci îmi vine să spun că e Anunnaki 100%. Poseidon avea ceva ce Medusa a avut nevoie neapărat să obțină? Nemurirea. Nemurirea. A obținut? Parțial. În sensul că mitul a ajuns să fie nemuritor. Mitul s-a răspândit. A fost o premeditare la Da. nemurirea. Constă doar în a ajunge în textul mitului sau are și altceva ca bază? Aici, în situația asta, asta văd. Că a ajuns să trăiască ca energie până în zilele noastre. Prin mit este alimentată cu energie, adică... Da. Bine, din ce cauză a fost ales templu dedicat Atenei pentru această operațiune a Meduzei? Nu vine să zic pentru efectul dramatic. Mhm. Adică, Iarăși a mituit situația? da. Adică, Foarte într-un fel, a ales premeditat, tocmai pentru că templul era folosit în alte scopuri, să spunem așa. Și premeditat cumva ca și cum fapta care se va întâmpla va fi de un impact mult mai mare decât dacă s-ar fi întâmplat în altă parte. zeița Atena
a luat acest atac ca pe ofensă și a pedepsit-o. Da, pentru că ea este situația care de cea mai joasă frecvență pe care o considera ea care s-ar putea întâmpla într-un templu. În templul ei, da? Da, pentru că în templu erau primite doar fetele care erau de o anumită calitate foarte bine uh, alese. Și doar tinele pure, nu? Da. Da, și pe lângă faptul că erau pure, aveau o structură energetică și emoțională diferită adică foarte diferită de ceilalți oameni. Mhm, mhm. Și dacă suntem aici, ce reprezintă zeița Atena ca entitate, ca ADN? Deci imaginea care mi-apare, deci chiar văd templul acela, iar în momentul în care m-ai întrebat, deci știi, coloanele alea care sunt în templu, efectiv au început să se învârtă sub formă de spirală, ca o funie, care extrage energia, iar în capătul acestei energii, și imaginea care îmi vine este o imagine de dracu. Deci în spate văd o entitate dracu, dar în față este o entitate luminoasă și o energie foarte, foarte feminină, foarte blândă. Um, Este umană? nu. Scanează această energie. Cui aparține? Și vine aceeași informație că în spatele acestei energii este un dracu. Dar în față? E dracu 100%? În față are interfața asta, că este ca o O interfață? hologramă. Mhm. Da, este ca o hologramă care, uh, ți-am zis, o văd sub o formă foarte frumoasă și cu o Mhm. energie foarte feminină. A participat Meduza ca mediator la divergențele dintre energiile Anunnaki, Draco, pe care oamenii considerau ca zei în acel timp. Uh, Într-un timp, adică pe o perioadă de timp, da.
Dar după ce s-a întâmplat incidentul, nu, sub nicio formă, deci nu mai... Mhm. Cătălina, acesta a fost momentul impactului care a provocat schimbările în comportamentul și în energetica meduzei? Punctul de plecare. Punctul de plecare. Mhm. A influențat într-un fel sau altul Atena, zeița Atena asupra ei? Da, a fost ca o răzbunare, ca o pedeapsă care i s-a dat, pentru că ce a făcut ea, Meduza, nu a îndrăznit nimeni să facă. Mhm. Cum a avut loc această răzbunare? A fost o lovitură energetică? A fost o... Ce a fost? Este ca și cum i s-ar fi extras toată lumina din ea Mhm. și ar fi rămas doar partea de întuneric. Mhm. Și se manifestă doar partea de întuneric. Cum se poate așa ceva efectua? Este un blocaj a experiențelor? Este o... sau i s-a fost omise experiențele? Nu, este ca un fel de disociere. Este ca și Mhm. cum Mhm. ar fi, n-ar mai avea acces la partea ei conștientă Mhm. și subconștientă, nu ar mai avea acces la partea ei benefică, partea bună. Mhm. Este ca, Mhm. știi cum, ca un... Deci îmi vine schizofrenie, știi? Mhm. Mhm. Dintr-o dată este ca și cum ar fi alt om și se manifestă altceva. În care moment îi cresc acele tentacule ca șerpi care le are în loc de păr? După momentul disocierii? Da. Este ca și cum s-ar materializa toate programele și toate conceptele care se activează în momentul disocierii. Mhm. Tot ce este negativ se activează, tot ce e pozitiv este plasat pe pauză, da? Da. E interesant că ceea ce văd eu, acei șerpi, este mai mult ca o reprezentare a mitului, Mhm. Mhm. pentru că majoritatea umanilor, cei care se conectează la mit, asociază șarpele cu un pericol destul de mare și cu niște calități, între ghilimele, uh, care provoacă în dispreț și repulsie și nevoia de a ucide acei șerpi.
Dar ceea ce îmi vine acum informația este că umanii nu conștientizează că șarpele acela pe care vrea să-l ucidă reprezintă de fapt parte din ceea ce este el ca uman. Fricile lui, nu? Da, fricile lui și ceea ce nu acceptă la el. Mhm, mhm. Frici, Asta, emoții pe care nu le acceptă, comportamente pe care nu le acceptă. în mit se mai spune despre faptul că cine o privea, bărbații care o priveau în ochi pe Meduza Gorgona, se transformau în pietre. Ce se rede prin aceste fraze în mit? Și ce a fost adevărat? Informația care îmi vine bine este că mitul a avut două, deci văd două situații, două ipostaze diferite. Pe de o parte, văd că s-a încercat implementarea ideii că să nu te uiți în ochii ei, pentru că ochii ei mai aveau conexiune cu partea ei de lumină, cumva. Și informația care îmi vine mie este că în momentul în care tu ești conectat cu partea ta de lumină din tine, ceea ce este negativ, adică acei șerpi, da, pot fi conștientizați și lucrați. De fapt, faptul că ți se spunea să nu te uiți și să te conectezi la partea ta de lumină pentru că ai să împietrești, este de fapt o programare de a nu te uita la lumina din tine, de frică că te întâlnești cu ceea ce este negativ din tine, întunericul din tine. Pentru a nu Nu știu. putea conștientiza, da? Exact, da. Foarte interesant. Se spune că ochii sunt poarta sufletului. Da, Este adevărat? da. Să trecem mai departe. La momentul când apare în mit Perseu, cel care a decapitat-o pe Meduza Gorgona. Ce reprezintă acest personaj? Să spunem că a fost și istoric și își are locul lui și în mit. Ce vizualizezi legat de el? Văd că a fost acțiunea de a o decapita. A fost, de fapt, o încercare de a despărți partea ei umană, să zic, da? De partea de mit. Pentru că în momentul în care ea a fost decapitată, a rămas mitul acestui cap. Deci ea nu mai există ca o ființă cu un corp relativ uman, să zic, cum era înainte, de unde s-a plecat, dacă era ca un uman. Nu, deci a rămas doar partea asta de mit, de capul acela înfricoșat, cu șerpi în loc de fire de păr.
Este ca și cum ar fi decapitarea a fost punctul în care mitul a început să existe doar ca partea asta de a exista, doar partea aceasta care a rămas cu capul înfricoșat și cu șerpii în spatele lui, adică în momentul în care tu spui Meduza, tu nu te mai gândești la toată povestea din A rămas spate doar și capul tot. Meduzei, da? A rămas doar capul. Este Cu ca și cum șerpi. să atrage atenția exact doar asupra ceea ce a vrut să se vadă, doar capul. Asupra părții negative. Negative, Asupra da. unde mai punem că ochii erau deja închiși. Dacă a fost decapitată, nu? Deci eu îi văd deschiși. Sunt. Mai are ceva acțiune acești ochi asupra cuiva? Nu. Și Perseu? Ce reprezintă Perseu? Care se spune că era semi-zeu. Da, îl văd ca pe un alt care a făcut cumva să se finalizeze toată povestea din spate și să înceapă mitul așa cum îl știm noi. Vreau să zic că el a fost cel care Da, a avut de misia făcut misia, lui. da, atât. Și totuși, care este scopul acestui mit? Fiindcă dacă o vorbim, ne amintim sau citim despre Meduza Gorgona, cineva primește energie în spatele gorgonei care se folosește de această, de acest mit, de această imagine. Deci acest mit este doar o parte. Îmi vine din nou informația. Este doar o parte dintre foarte multe mituri. Din toată mitologia, da? Din toată mitologia, din toate culturile. Și mesajul care îmi vine este că ni se insuflă că indiferent cât de bine, cât de bun ești și de folositor, în momentul în care tu încalci niște reguli care sunt pe care trebuie să le respecti, Care sunt adică impuse, nu? care sunt impuse, ești pedepsit. Și ești pedepsit într-o modalitate foarte dură. Poți primi disocierea, nu? Da, este frica aceea de a nu încălca legea, indiferent care este acea lege. Mai există acea entitate care se numea Meduza Gorgona? Nu o simt că mai există
niciun plan, de fapt. Este rămasă doar la nivel de mit, iar acest mit alimentează mai departe Mit cu ca un program energie. care declanșează niște emoții, sau alte programuri. Da. Și din nou îmi vine frica. Frica pe care o inspiră. Știi, deci e ca și cum poți tot timpul să greșești și să fii pedepsit. E ca și cum ai avea programul ăsta în continuu. Iar în momentul în care ești pedepsit, tu, așa cum te știi, începi să nu mai existi. Devii un monstru. Nu ai dreptul să greșești, nu? Nu. Da. Foarte interesant. Cătălina, socot că tema pe care ne-am asumat-o să o cercetăm a fost scopul a fost atins de noi. Practic am descris ce este adevărat și ce este mit. Așa, la 3 te deconectezi de la Meduza Gorgona și de la toți cei care au fost în acest mit. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Rupem toate legăturile, conexiuni de la toate energiile și entitățile cu care am contactat. Ne curățim de toate rezidurile energetice străine din această sesiune. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. Ne ridicăm nivelele energetice și vibrațiile până la maxima posibilă. Și la 3 te întorci aici acum, de unde se aude glasul meu. 1. Partea subliminală revine la corpul fizic, aducând energie, forță, potențial. Te simți liberă, împlinită, energică, fericită și iubită. 2. Corpul fizic e mai tânăr, mai sănătos, mai dinamic. 3. Ești aici și acum. Cătălina, salut! Salut! Cum Meduza Gorgona? Interesant. Uite că uitasem Mitul. Da. Îmi rămăsese doar imaginea capului, acela coșer. Nu mai știam ce în spate. Oricum îți mulțumesc mult pentru participarea la această sesiune. Am avut plăcere. Ca tot timpul, sper că cei care ne urmăresc sesiunile noastre de investigație să primească și ei plăcere. Le promite cum vom face investigații regulate pentru ca să aibă plăcere urma lor. Vă mulțumim tuturor și vă spunem la revedere. Pe curând! Pe curând! Pa! Pa!